aflat de programul de arhitectură în școala mea, mi-am dat seama că aș putea să fac în școală un proiect în care se implică exact clasele la care predau. Prima reacție a copiilor a fost întotdeauna: haideți să aducem culoare. Tot legat de Less is More, am transformat Less is More în Blue is More. Să avem o intervenție în școala asta care să fie un fascicul de lumină albastru care începe și cucerește din spațiu. Cucerește parterul și la fiecare oprire naște câte un obiect sau câte un simbol. Mergem la etajul 1, unde aici scrie Electro Timiș 1 sau ET1. Formează la etajul 1 o zonă expo, în care să arătăm cu adevărat identitatea actuală a școlii. Și după aceea, la etajul 2, când merge curentul ăsta, blue ăsta, la etajul 2 deja formează un loc de stat, împreună cu o bibliotecă. Toate intervențiile fiind de aceeași culoare, se vede schimbarea în timp al liceului. Liceul Tehnologic Electro Timiș are o tradiție adevărată în ceea ce privește pregătirea și formarea tinerilor liceieni și a elevilor de școală profesională pentru domeniile industriale, în special domeniul mecanică, domeniul electric, domeniul electronică și automatizări. Dea Arhitectura a apărut în liceul nostru prin intermediul colegei noastre, inimoasa Diana Ardelean, doamna profesoară de limba engleză. Mi s-a părut o idee extraordinară, neștiind de la început ce implică acest lucru, dar am înțeles rapid că este un proiect modern și care dezvoltă imaginația și creativitatea elevilor. Apoi a fost scris proiectul, din câte știu a fost aplicat la nivel național și a fost declarat câștigător. Deci a fost o bucurie enormă și așa a început odiseea de arhitectură în școala mea Electro Timiș. Zeno a venit în prima sesiune și le-a explicat despre ce înseamnă arhitectura, clădirile, spațiu verde, cum putem trăi, cum putem să ne îl îmbunătățim. Ca de exemplu, am mers la Zeno la birou și au văzut proiectele lui, știau să lucreze în Photoshop, au învățat și în AutoCAD și ulterior în Archicad, dar apoi și în alte programe, în Blender, în Maya, pe care ei le-au abordat singuri. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Eu sunt Blue. Eu sunt unda care unește comunitatea. E nevoie doar de puțină magie. Blue este într-adevăr magic. Io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Eu mi-am ales Casa Scării și am început fix cu ea și deja suntem pe finalizare. Am descoperit că pot să fac eu multe lucruri. Am învățat să sugrăvesc. Trebuie să simți, să transpiri, să vezi cum se leagă totul. Despre asta e, cum totul ia viață, așa, din nimic, pum! Ce le-aș spune altor arhitecți în legătură cu de arhitectura în școala mea? Veniți și faceți, e super fain. Implicați-vă, merită și orele de engleză s-au schimbat. Foarte mulți oameni se strâng în jurul unei idei pro bono, în care nu există interese financiare, doar de dragul copiilor și de dragul școlii. Eu vă sfătuiesc să încercați.